Doamnelor și domnilor, este seara în care România pare că pierde calificarea în optim. Dar nu pierde. Mai e mult până departe. Da, mai sunt 7 minute. În 7 minute, prietene, în 7 minute... Dacă am fi noi pe teren în acum... 5 minute Băsescu își dădea demisia. Deci nu e puțin lucru 5 minute. Vreau să vă spun așa că am descoperit că ăsta, știți cine ne-a dat nou gol? Se numește Armando Sadicu. Cu toată dragostea așa îl cheamă. Așa îl cheamă, așa e. Sadicu. Și a jucat la Hometown, deci a fost și născut și a și jucat la Elbăsani. Deci faptul că și la campionatul european tot Băsescu e de vină, mi se pare absolut... Elbăsani. Chiar localitatea se numește Elbăsani? Da. Bine, acum el joacă în Elveția, deci cumva noi jucăm din nou cu Elveția. Nu, am văzut eu greșit, nu era nimic. Da, deci ce spuneam? Că este un pic incoerent, dar cum să fie altfel pe acest final de meci? Deci el acum joacă în Elveția asta, la FC Zurich, Sadicu. Sadicu? Da, deci cumva este o reeditare a meciului cu Elveția. Păi atunci poate îl cunoaște pe Dinu Pescariu, pentru că el era mult cu Elveția. Eu propuneam arestarea, pentru că măcar reținerea preventivă. Preventiv ar trebui. Pentru n-aveam nevoie, pe bune, 24 de ore, dacă i-a arestat pe ăștia 24 de ore. Dar ce are acum? Acum e prea târziu? Și acum, nu știu, 4 minute și cu poarta goală, mi-e teamă că... Păi, da. Deci ăla e din Elbăsani, zici? Elbăsani. Așa, am găsit poezia, aceea pe care o invocaserăți. Da. Este în felul următor. Surâsul fetei din tramvai m-a fermecat definitiv. Am încă o dramă la activ, exact ca domnul Ion Susai. Cine este Ion Susai? Ne veți întreba. Sec. Exact despre asta e vorba. Sec. Cine este Ion Susai? Nu s-a descoperit de atâția ani de zile? Nu, dar e limpede că era un om care trăise multe drame. Pentru că altfel n-avea loc în poezie, nu? Da. Nu ăștia... Cred că emisiunea din seara asta, întâlnirea din seara asta, trebuia să o faceți așa. Da, exact. Da. Era suficient. Da, eu cred că am și o deficiență de magneziu, pentru că stau prost cu nervii. Vreau să vă spun că la meciul cu Franța, eu nu mă uit la fotbal. Că nu mă interesează fotbalul. Și durează mult meciul, 90 de minute. N-am atâta timp, niciodată n-am nervi să mă uit 90 de minute la ceva. Bun. Și nu mă uit la fotbal, deci. Foarte rar așa, dacă mai joacă Barcelona cu alții, cum se numesc. În sfârșit. Nu Elbăsani. Real Madrid, așa. Dai lor, ei în trei. Bun, în sfârșit. Dar nici atunci nu mă uit cap-coadă, că n-am nervi. Dom'le, deci m-am uitat la meciul cu Franța vinerea trecută. Deci, cred că am fost cel mai aproape de infart din viața mea. Am înnebunit la meciul ăla, pur și simplu. Zic, Doamne, ia uite în ce fel fac eu la fotbal, știi? Deci nu-mi venea să cred, mă redescopeream eu pe mine, știi? Zic, așa, în halul ăsta fac, da, în halul ăla făceam. Eram pe Facebook cu lumea, deci cred că eram 100.000 de oameni, în timp real, comentam, la sfârșit am scris, dacă n-am murit acum de infart, înseamnă că sunt nemuritor. Sunt Gandalf cel sur. Dar că ne obișnuim cu... Cu ce? A fost greu la Franța, adică hai. La Franța a fost iadul. A fost iadul. Deci, și felul în care s-a terminat. Deci eu când am dat la gol, nu există așa ceva pe pământ la Franța. Deci nu se poate așa, nu e imposibil așa ceva. Bun, ceea ce este de învățat în această seară, cred că cine avea abordarea, lasă că am jucat bine cu Franța, vom vedea noi ce facem cu echipă slabă ca Albania. Dar nu mai există echipe slabe, prietene. Asta nu mai există. Pe bune, nu. Păi nu, dar n-ai auzit asta că ea sunt slab. Eu știți de ce mi-aș fi dorit? Știi de ce mi-aș fi dorit să se califice România? Dacă primul motiv. De ce? Să sufere Tolontan. De ce? Tolontan urăște pe toată lumea. Și el ar fi suferit. Clar ar fi suferit dacă s-ar fi calificat România. În chinuri s-ar fi tăvălit. De ce zici că urăște pe toată lumea? Așa mi se pare mie. Ăștia cu sporturile, cum și? Pe toți îi urăște. A distrus și gimnastica, a dus dracu și boxul. Deci a făcut... Varză, a făcut pe toți. Deci, crede-mă, dacă s-ar fi calificat România, Tolontan s-ar fi tăvălit în chinuri și aș fi avut eu o satisfacție totală pentru asta. Acum, dacă nu se califică România, dar mai e timp, că mai sunt 50 de secunde și putem să dăm două goluri. Cu albanezii? Nu știu, prietene, dar cred că dai seama cum au stat ei ăia de la GSP. Mamă, și au stat ei să întrebe ei la conferința de presă dacă a fumat ăla în pauză, Alibec. Îți dai seama cu ce se ocupau ei? Dom'le, dar e adevărat că a fumat în pauză, Alibec. Deci asta i-a frecat pe ei, asta i-a interesat pe ei la GSP. Bă, da, a fumat ăla în pauză. Urât. Deci,
Nu era ăla de la GSP, cred că a întrebat, că n-avea cine, nu? Ăla, sau sper că n-a fost de data asta de la ProSport, nici că auziți de aia mai există de la ProSport? Așa am zis și eu exact. N-am... Dom'le, eu vă propun următoarea chestiune. Hai să ne uităm un pic pe Facebook. Tu te mai uiți la poezii ceva? Că văd că ești seara asta mai... Prietene, ce să mai... Poezia, eu trebuie să dăm o poezie de poet simbolist. Că acolo e starea de splin. Hermetică și nașpa. Da, știi ce poezii scria Mallarmé? Nu? E că și scria undeva, am văzut, venind încoace, Malarme Auto. Scria într-un... era o alarmă simbol. Și Kierkegaard nu era? Kierkegaard era, pe Kierkegaard scria. Era reclama aia pe vremuri, avem Alain Delon. Avem Alain Delon. Da, tinerii frumoși și liberi, nu știu ce înseamnă. Ceva la un moment dat care se potrivește cumva, din păcate, cu seara de azi. La Sibiu undeva scria excursia pensionarilor pe ruta Sibiu, pam, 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 cu oprire la nu știu ce, nu va mai avea loc. Da, nu, maestre, sunteți răutăcioși, n-avea cum să fie cursa spre Sibiu. Aia întotdeauna va avea loc. Poate greși Sibiu, da. Deci este cineva care îmi dă un mesaj absolut genial pe Facebook. Al meu e mai genial. Yes. Oricum ar fi al tău. Deci zice așa. Badea zice, deci mi se adresează. Îți dai seama că ăștia au fost salvați, se referă la jucătorii români, au fost salvați toți de Constituție? Păi Chioveși îi încătușea pe toți direct pe aeroport pentru că și-a exercitat defectuos atribuțiile de serviciu. Asta la tenis e mai grav. La tenis? Cu de serviciu, pe sigur. Cu de serviciu. Bun. Lucia Burduja ne scrie așa. Reveniți în teren studio, că iar profită albanezii, că era pe pauză când am scris, de absența voastră și nu mai trag odată. Aici e adevărat. Noi când am lipsit, pentru că vedeți, noi când ne-am concentrat... Da, totuși, noi nu s-a întâmplat on our watch, ca să ne înțelegem. No. Deci s-a când am fost noi la pe pauză. Nu. Da. Dar nici nu e corect. Adică nici nu e corect să ne dea gură dacă noi suntem la pauză. Da. Uite, Elena Alexandru. Tata Puiu a greșit strategia. Să construim un atac nu are relevanță. Să dărâmăm apărarea Albaniei este mai aproape de ceea ce știm noi să facem. Da, să știi că asta cu dărâmatul... Uite, Georgeta Popa are dreptate. Excelentă emisiunea voastră din această seară. Cei care s-au uitat la meci vor regreta, pe sigur că vor regreta. Păi nu, stai puțin. Indiferent la ce emisiune v-ați uitat, de regreta veți regreta. Adică asta e clar. Deci, oricum veți regreta. Băi, eu nu mai pot cu scaunele astea. Deci, totuși eu văd următorul lucru, că sunt într-adevăr foarte multe... Da, lasă-mă un pic cu scaunul ăla de îngrozitor, te rog. Dar scârție ca atacul echipei României. Exact. Ia uite-te tu un pic, uite-te, ia dacă... Ia. Da, cred că am înțeles, să știm. Este și Dan Negru la telefon, auzi. Este și Dan Negru. Dane, ce faci, tată? Că noi nu știm să mai facem, practic. Adică ne vine să dăm cu capul de masă, așa. Dar cum se spune corect? Ban alb sau Dan Negru? Dan alb. Eu mă uit la voi. Ban alb, am spus. Da. Tu te uiți la noi? Da. Nu. Deci, în sfârșit, suntem 4. Noi cream că suntem 3, dar cu tine... Suntem 4. Îți mulțumim mult! Cred că s-a terminat dincolo, dar s-a terminat la Franța cu Elveția. Cum? 0-0. 0-0. Elveția e neutră. Elveția rămâne neutră, Franța rămâne penibilă. Adică acolo e că făceală rău. Și un egal nu mai contează, mai e vreun minut pe acolo. Bun, dar în momentul ăsta cine se califică pe aceste rezultate? În niciun caz România. Se califică albanezii? Cred că se califică? Au oarecare șanse că au 3 puncte în clipa asta. Au 3 puncte, au 0. Au 3 puncte. Păi deci nu se califică. Așa, șanse minime. Așa, ca să se califice de pe locul 3, în sensul ăsta. Pe locul 3, da. Din jocul rezultatelor. Unde noi de pe locul 4? Hai să o luăm așa. Nu putem să ne calificăm, că avem și noi 2 puncte. Stai mă puțin. Ce au, mă, prietene, 2 puncte? Prietene, puține 2 puncte. Uite că poate facem 3. Ia, fii atent aici. Da, facem la rugby. Bă, de ce bagă fotbalistul român, tu ai înțeles, Dan Negru, de ce bagă fotbalistul român piciorul sub minge când șutează? Bă, nene, odată n-a șutat un fotbalist român în seara asta fără să bage piciorul sub ea și să o dea în plop 10 metri peste poartă. Corect, bravo. Toți se duc pe spate. Aia, se duce bravo, da. sus, la dar știți că undeva prin noiembrie, nu știu dacă mai, dacă țineți minte, prin 2007 era România-Albania, 6-1, i-am bătut pe albanezi atunci și a fost un mare scandal de trucarea meciului. Albanezii, vreo 7 dintre ei n-au mai fost convocați niciodată la lot, pentru că au vândut meciul României. Au jucat la pariuri toți. Cât de tare asta.
În 2007 a fost meciul ăsta România-Albania 6-1. Și ei au vândut meciul României, adică la pariuri, dai mă, 6-1. Și au și pus 7 jucători, n-au mai fost. Și nu i-a arestat statul de drept? E Albania. Era Duro, dacă vă amintiți. Duro, Albert Duro, era un jucător, a jucat el pe la Steaua, pe la Națională București. Și el povestea de trucaj, de trucarea rezultatului. Da, faptul că totuși pe ăsta de ne dădu nouă gol, îl cheamă Sadicu, ție nu ți se pare aproape, cum să zic eu, semnificativ, paranormal semnificativ? Eu singurul pe care mi-l amintesc e fotbalist albanez, este Mirel, îl țineți minte? Da, Mirel Rădoi. Dar de Mirel mai era și un politician. S-a terminat, ia uite. S-a terminat, România pierde, doamnelor și domnilor, aceasta este știrea serii, pierde în fața Albaniei, după un joc, în opinia noastră, cât am putut să vedem, destul de slab. Și așa cum spunea și Loții Beloni, mai e mult până departe, n-a zis chiar așa, dar asta am înțeles eu. Am ratat calificarea în optim. Suntem ca Brazilia. Nici Brazilia n-a trecut de grupe la campionatul lor Copa America sau cum se n-a trecut de grupe. Deci suntem în situația Braziliei. Suntem brazilieni europei, nu-i puțin lucru. Da, doar sub acest aspect. Faptul că Albania reușește acest rezultat cu România, cred că vorbește foarte mult despre echipa României, dar așa cum a spus și Beloni, mi s-a părut foarte important, domnul Beloni, mi s-a părut foarte important dârzenia albanezilor spre deosebire de, nu știu cum să-i spun, la starea românilor, mai dar era dârzenia. Non-dârzenia. A câștigat acolo, a câștigat pasiunea albanezilor. Mamă, ce era în tribune, da. 30.000 de suporteri au venit în tribune, în condițiile în care Albania are 3 milioane, adică este 1%, nu? Dar îți dai seama că dacă juca Luxemburg, venea practic toată țara? Da, rămânea primarul. Da. Da. Da, iată, într-adevăr, acestea sunt niște imagini pe care le difuzăm din timpul meciului. Noi, în mod evident, nu am avut... Ăsta e Sadicu? Nu, cred că este Sadicu. Cum îl cheamă, așa arată, adică... Da. Este Alibec. Trebuie să fie Alibec. Alibec a fost scos cu targa. Da? Da, l-au scos cu targa pe Alibec. Deci știi că ei l-au acolo pe Haisai. Pe cine? Îl știți pe Haisai? Nu. Pe High Five? Haisai. Foarte mișto, adică foarte bun. Îl vrea Arsenal acum. Noi îl avem pe Sân-Mărtean, care e la Arabi. Acum, să știi că tata Puiu o fi țintă principală, dar nici dacă venea Guardiola cu băieții ăștia nu făcea mare treabă. Eu zic că ar fi cazul să-și dea încă o dată Pițurcă demisia, părerea mea. Pentru că nu e cum Oprea trebuie să-și dea demisia de mai multe ori, așa și Pițurcă, adică ei, Pițurcă, pac, își dă demisia. Mie îmi pare rău că n-a jucat Adrian Mutu, știi Mutu? Îmi pare rău că n-a jucat. De ce? Este preferatul, am înțeles că e preferatul președintelui Iohannis. Am văzut o declarație. Dane, e atât de dezamăgitor, nu atât pentru ratarea calificării. L-am urmărit pe Gică Popescu, în care am încredere în comentariile și în analizele lui și în general am încredere și mult respect pentru Gică Popescu. Gică Popescu a spus de la început, domnule, România nu trece de grupe, dar ce este totuși dezamăgitor în această seară este faptul că albanezii nu reușesc doar să ne învingă, au reușit în principiu să ne și domine și echipa României să pară jalnică, cum spuneai și mai devreme. Și nu cred că la tata Puiu este singura problemă. Cred că, într-adevăr, această echipă este foarte departe de echipele pe care România le-a avut în general pe la campionatele... Bine, e departe, că au jucat la Lyon. Deci e o distanță apreciabilă. Da. Să știi că tata Puiu va fi ținta în următoarele Îți dai ore. seama, deci Tolontan acum cred că este... Vai, deci... Mamă, cât de fericit e, îți dai seama, și cu aia lui, aia 2-3 de pe acolo, mamă, deci yes! Să vezi ce o dăm lui tata Puiu. Și lui Alibec, care am aflat noi că a fumat la pauză într-un meci în care nu jucase, adică... Dar voi l-ați văzut pe Alibec? Să știi că e destul de durduliu, așa? E durduliu, dar e durduliu, dar e și, adică are masă, s-a și văzut, ai văzut cum l-a dat pe jos pe albanezul ăla? Da. L-a dat pe jos, bine, a fost fault, adică nu, eu am crezut inițial împreună cu
Domnul Diaconu a zis, n-a fost fault, a fluierat la Iurea, dar după aia când am văzut reluarea și am văzut că l-a tras stradă tricoul, dar l-ai văzut, l-a pus în cap pe albanez. Știi care e ținta principală acum cu Tata Puiu? Vârsta. Toată lumea. Am auzit o grămadă de Janete Pin și să mai caute. Păi Del Bosque are tot 66 de ani, alți fanii, dar nimeni nu. Deci ne trebuie un arbitru, un tânăr frumos și liber. Cam asta e cumva. 18-49. Ne trebuie un tehnocrat. Da, dar din câte mi-aduc eu aminte, antrenorul care are cea mai bună performanță cu echipa națională este Tata Puiu la campionatul mondial din Statele Unite, unde a ajuns în sferturi și mai avea un pic să ajungă chiar în semifinale. Mihai, dar înainte de a-l pune pe cruce pe Tata Puiu, mă rog, asta cu crucea, să nu uităm momentul ăla când a ridicat Cupa Campionilor. Avem și fotografia, mi-ai trimis-o tu astăzi, poate Mihaela o are la îndemână să ne o arate. E momentul în care ridică Cupa Campionilor, pentru că la acea finală fabuloasă pentru Steaua, Tata Puiu era secund, dar cu toate astea a intrat în ultimele minute pe teren. Da. Și să știi că jumătate din calificările României la campionate de după război se datorează lui George Bănescu. Uite, fotografia celebră, Cupa Campionilor ridicată de Ducadam și de Tata Puiu. Era jucător, vorba domnului Diaconu. Sau era antrenor jucător? Știți că era antrenor secund. La asta din Sevilla era antrenor secund. Era antrenor secund. Și a intrat pe teren în ultime minute. Da, Statele Unite atunci și nu era. Era jucător. Eu propun oricum să vină un tehnocrat la național, Cioloș nu poate să vină la națională, de exemplu. E tânăr, nu e tânăr Cioloș? Da. Nu știu, să vină la națională, zic. Nu e asta problema. Problema e de fond, mă ierte Dumnezeu. Nu e exact ce spunea Beroni. E de fond, de tot sistemul, nu de antrenor acum sau, mă rog, până la urmă vin de peste tot, cât stau împreună. Nu formezi o echipă atât de ușor ca la un club. Fără discuții. Întregul sistem este de groază. Să mă ierte Dumnezeu, sunt supărat, dar simt nevoie să spun treaba asta, fără să fiu microbist sau mai știu eu ce, sau vreun priceput, dar parcă joacă la loto, băieții ăștia. Adică o ieși, o fi, o încerca, s-o lega, nu s-o lega. Bine că nu joacă la pariuri sportive, că ați văzut. Deci asta este, din se pare că președintele Băsescu, fostul președinte al României, Traian Băsescu, a avut un scurt comentariu după acest meci. A spus că albanezii practic au fost ca niște chiori în țara orbilor în acest meci cu România și asta au dat. Doamnelor deci nu și a apreciat. Urmăriți o ediție a știrilor Antena 3, cum bine se poate vedea, întrucât suntem la o ediție specială a știrilor. Vă invităm să urmăriți un scurt montaj din meciul pe care România îl termină, din meciul pe care l-a încheiat puțin mai devreme, meci ce o scoate din această competiție și probabil că la această oră foarte mulți români sunt complet dezamăgiți de ceea ce a produs România pe teren în această seară. O seară foarte tristă pentru suporterii români, o seară foarte tristă pentru România. Până la urmă, acesta este nivelul echipei naționale, aceasta este valoarea acestei echipe și cred că e foarte normal să admitem acest lucru și foarte clar, nu? Bun, până una alta, la acest campionat european, România a făcut un egal. Pentru mine aia cu Franța rămâne totuși un egal. Golul pe care l-a scos doar pentru tine, din păcate. Da, adică 2 egaluri și o înfrângere, ca totuși cu Franța n-am pierdut, pe bune. N-am pierdut cu Franța. Chiar dacă s-a terminat 2-1 pentru ea cu golul ăla, de-l urăsc eu acum. Dar din păcate s-a jucat din ce în ce mai slab. Da, de s-a Franța. jucat. Da, din ce în ce mai slab și asta Bun, în momentul de față, tragic. Cine e vedeta echipei, Andone? Sau cine e cel mai bun? Vrei că mă întreb pe mine? Păi nu știu, te întreb, discutăm. Pentru că mi se pare că în momentul de față și acest nivel al lor pe unde joacă ei în divizii secunde și așa mai departe, dar și lipsa unui lider, lipsa cuiva care să însemne, eu știu, ceea ce poate produce un lider pentru echipă, așa cum s-a întâmplat cu generația de aur, cred că și asta e o problemă. Acolo nu era un singur lider, era Hagi, era Gică Popescu, erau niște oameni care însemnau ceva pentru echipă și ceilalți jucători, cei mai tineri, se uitau la ei ca la Dumnezeu. Poate că e momentul, în aceste momente, ca domnul Nicușor Dan să facă organizația Salvați Echipa Națională. Este... Zic și eu, adică ce să zic. Dar cum se spune corect? Albania sau Albandi?
Da, mie mi se pare că aici, cum se zice corect, mă abțin. Tătărușanu îmbrăcat în roz în această seară. Am putea să facem și corect, rubrica... mă abțin sau te susțin? Am putea să facem și rubrica bine și prost îmbrăcat. Tătărușanu era cel mai bine îmbrăcat. Da. Că era în roz. E în roz, da. Adică e o culoare europeană, cum să zic. E o culoare la modă. Bine, cam aceasta a fost seara. Ne cerem scuze pentru faptul că am pierdut. Eu mi-asum. Adică Îți asumi? Păi da. Ești vinovat? Da. De ce? Prietene, nu știu, așa, cumva... Trebuia să fiu al 12-lea jucător. Nu? Era... Ai fost chiar fost. de la început. Deci ați văzut filmul al 13-lea Războinic cu Antonio Banderas? Da. Deci nouă ar trebui... Aoleu, și că să spunem din regie, ni se solicită, că să spunem cu cine ținem pentru mai departe. Cu cine să ținem? Cu Albania. Dacă, nu? N-aveți pe nimeni nicio... Nu, îmi dă o senzație de tristețe, vă spun. Acum am glumit, a fost bine, ne-am simțit bine, dar pentru că s-a terminat prost, am un gust amar și trebuie să mi-l rond să-i așa am pățit de fiecare dată. Țin minte o dată de mult, mă știu, anii 80, 70, ba da 70. A fost un meci de calificare final cu Iugoslavia la vremea aia și am luat o bătaie cu 4-3 acasă, după ce am bătut, dacă nu mă înșel, cu 2-0 ăsta acolo și am pierdut acasă cu o diferență infernală. 2 nopți n-am mai dormit, de supărare. Acum am o stare tot așa, proastă, îmi pare atât de rău. Da. Eu n-aș vrea să mă nec în tristețe, că și așa sunt predispus la depresie și n-aș vrea să risc. Mă gândesc doar ce vor spune acești contestatari ai lui Tata Puiu, pentru că, de exemplu, în cazul lui Ponta au scos aia cu Puie Monta. Înțelegi? În cazul acesta, ce poți să spui? E după 12? Știi? E după 12. Da, nu, dar ce să spui? Merge. Puie Muiu? Adică, Cum? nu știu, așa zic, e mai complicat. Deci, dar trebuie să se gândească, vă dați seama, acum niște copywriter la ora asta. Domnul Gâdea, faceți bip. Păi aș vrea să fac, dar nici eu vă dați seama că sunt... Puie Monta, nu era așa? Da. Și acum este Puie Muiu. Deci, bun, tu cu cine ții? Maestrul nu vrea să se pronunțe. Nu, dar eu nu mă mai uit, vorbesc serios. Nu se poate. Pentru că nu mă interesează fotbalul în sine. Fotbalul mă interesează în măsura în care România, noi, hai România, etc. În alta nu mă interesează. Nu, eu sunt pe post la ora aia, dar de multe ori nu pot să văd meciuri de tenis sau eu știu, în principiu la tenis mă uit. Da. Dar mă uit noaptea, găsesc eu cum să mă uit. La fotbal nu prea mă interesează, dar Parcă mi-aș dori ca finala, eu țin cu două echipe și aș vrea să ajung acele două echipe în finală. Sper să nu se întâlnească pe parcurs. Parcurs. Da. E în Franța, e parcurs. Cu Spania și cu Germania. Prietene, eu nu pot să țin cu Germania din principiu. Deci nu am cum să țin cu Germania niciodată. Echipa Germania este foarte, foarte tare. Am înțeles. Era să o bată Polonia, deci a agonizat cu Polonia. Lasă-mă, era să o bată, am avut și o zi mai slabă, dar eu cred că Spania, Germania va fi finala. Tu l-ai văzut pe ăla, pe antrenorul Germaniei, cum se scărpina la plural, ca să zic așa. Am văzut, da. Dom'le, n-ați văzut secvențele alea? Nu, n-am văzut. Eu nu știu la ce vă uitați în Parlamentul European. Nu vă uitați la astea? Deci eu nu știu ce faceți acolo. Bine, foarte bine că v-ați uitat. Deci, antrenorul Germaniei își vârâse mâna în nădragi, acolo și ea lângă bancă, să scărpina în nădragi, după care își băga degetele în nas. Lasă-o, nu și le băga niciun nas. Și le băga în nănău. Și le punea la nănău. Nu. Dezavuez. Prietene, acum eu n-am stat să măsor dacă intra și buricul degetului în fosa nazală. Căci despre fosă era... Nu, iertați-mă. Dar ați văzut secvențele? Cetățeni, ați văzut secvențele alea? A fost așa o zi, mă rog, în cabină la un moment dat, în care Toma Caragiu scărpina la nas. Avea un tic. Și un alt actor grozav, așa, un alt coleg, așa în cabină zice, așa, Tomiță, Aurel Cioranu se numea, Tomiță, forează, poate dăm de petrol și scăpăm de sărăcie. Da, încă o dată vă spun, asta cu foratul în nănău, până la urmă, e ok, te mănâncă nasul, iei bătaie. Iată, asta se întâmplă și în Germania. Deci eu am zis cu cine țin, tu cu cine ții? Deci eu nu țin cu Germania. Bun, dar cu cine? Eu vreau să pierdă Germania. Bun, eu țin cu oricine joacă și anume cu Germania. Dacă joacă Spania, țin cu Spania. Bun, păi o să joace Spania. O să joace?
Hai Spania. Eu așa sper, să ajungă Spania cu Germania în final. în baza În la baza ce la ce? vorba? În baza la ce? Corect, În bravo. bază la ce? În baza la ce? Țineți baza la cu ce? unul Corect. sau cu altul? Că Păi, diferențele nu eu, mi se mă fac. rog, eu Spania În baza am la familie faptul, acolo în baza la faptul și mie că- îmi place, în baza la faptul că îmi place de oamenii aia, că ești Germania? oameni deosebiți, ești oameni Nu, Spania. plăcuți. de Spania. Are familia în Spania. Deci, mie îmi place foarte mult Spania și îmi plac foarte mult oamenii și îmi place foarte mult la Madrid și îmi place foarte mult la Barcelona și mă Da. simt ca acasă acolo, nu? Da, la Madrid n-am fost, dar la Barcelona am fost vreo 1000 de ori. Deci ne place foarte mult Spania Da. și ne place foarte mult, oamenii sunt extraordinari. Da. Dar, pe de altă parte, mie îmi place foarte mult și echipa Germaniei și cred că Dar ar ce fi îți place interesant. la echipa Germaniei? Nu, bă, bune, ce să-ți placă la echipa Germaniei? Tu, echipa, Cum se spune în franțuzește? Bonjour, tristesse. Ce? Fotbalul bine făcut. E fotbal bine făcut. Ala e bine Fotbalul făcut. bine făcut. Asta a fost superbă. Asta a fost superbă. Auzi, da, Libecă, este cam gras sau mi se pare mie? Da, e un pic durduliu, dar nu începe și tu acum că e de la GSP. So what? E durduliu. Aici ne propteam. Maradona era butoiaș. Ce le făcea la ea? Le făcea ce E pe scotea... goluri, doamne, e pe goluri, nu pe burți. E pe... Bine, pe în principiu, goluri. na, dacă tot ars sportiv, nu e bine să fii cu greutate excedentară, dar whatever. Ronaldo, ăla, nu Doamne, Cristiano, Ronaldo, Cristiano, da. Ronaldo... Ăla era Ronaldo, săracul. Hmm? Nu Ronaldo. Ba da, Ronaldo. Ronaldo se Era greșease grăsuț, rău când da, era la grăsuț, Real. Cu dolofan. genunchiul, că a plecat genunchiul. Cui a plecat I-a genunchiul? fugit Mie mi-a genunchiul. plecat genunchiul. Nu, și nu s-a mai întors. Și lui. Și lui a plecat? Da, i-a Au plecat plecat în același loc? genunchiul. Am văzut. Există un loc unde pleacă genunchii? Asta o secvență în care i-a zburat rotula, pur și simplu, groaznic. Da, lui ăsta, lui Am văzut. Grăsuțu? Da, Lui Ron- Grăsuțu, da. Da. Nu, deci, și Ronaldinho, l-ai văzut cât e? Cât un Zeppelin. Da. Deci Ronaldinho, credeți-mă, a trecut pe hamburgeri, da, grupa mare. Așa. Deci l-am distrus și pe Alibec, după Vancea l-am distrus și noi. Așa, altcineva. Pe cine să-l mai... Care Iertați-mă, ca să mă concentrez pe rating. Da. Că asta e treaba Nu, mea vă rog, de vă azi. rog, da, e bine. Stăm până dimineața, ca să știu cât Ca stăm. să compensăm Să țin lipsa de pe ratingul meci. nemișcat. Da. Dar noi le-am spus să nu se uite la meci, să uite la noi, pentru că, uite, dovadă că am avut dreptate. Până la Da. urmă. Cum Chiar la sunt întrebarea curios dacă noastră, mai fost și altcineva decât dacă mine. stăm până dimineața, știți cum e? Dacă Da. nu noi, atunci cine? Corect. Și dacă nu acum, când? Până Exact, dimineața. exact. Sigur. Deci că era Adin, totuși, simt nevoia să invoc, dumneavoastră am văzut că sunteți mai puțin informat cu privire la tot felul de chestii foarte tare. Adică vă arăt aia, cu antrenorul Germaniei. Aia cu scărpinatul nu. Aia mi-a Dumnezeu scăpat. pe pământ și multe altele. Da. Bine, mai deci, Vadim la OTV. Deci era Vadim la OTV. Toată și lumea era în viață, nu era nimeni în pârnaie, OTV-ul exista. Ne-a arestat încă, da. Bun. Și eu văd următoarea secvență. Era 3:30 dimineața. Și zice, deci ăla, șoricelul atomic, deci Diaconescu, cadaveric, așa livid, mititel cum era el cu costumele alea cu 3 numere mai mari întotdeauna, știi? Să scurgea așa de pe un scaun, știi? Era strivit în perne de un pumn enorm. 3:30 dimineața. Vadim n-avea nicio treabă. Era, da, cu tare, niște treburi. Ăla era, mai agonizat, 3:30. Și la un moment dat, Vadim zice, și acum aforisme. Și scoate atâta un cărțălău. Poc! Pe masă. Ăla, în agonie, Diaconescu de lângă el zice, e 3:30. La rupere, așa, știi? La rupere. Și Vadim se enervează. Păi bine, mă, tu mă chem pe mine, mi-am ca Băicali acum. Păi bine, mă. Păi, dita mai mine. Mă chem pe mine, zice, să stau 10 minute, el era de la 8 seara, știi? Da. Era 3:30 dimineața. Zicea, și preia emisiunea și zice, păi bine, mă, tu mă chem pe mine, zice, să mă ții 10 minute, regia muzica. Și începe așa din regie. Tati, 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 tata. Tati și Vladimir. La Rochefoucauld spunea. Deci ăla era... Deci eu am văzut... Deci asta vă spun, știi? Păi nu ne-am invitat să vă țin 10 minute, Nu, știi? corect, da. Să citim aforisme. Da, Aoleu. emisiunea lui Adi Ursu, eu n-am apucat să o văd nici pe asta duminică. Duminica trecută n-am reușit să mă uit după amiază, că am avut altceva. Și noaptea, nu mai știu în ce noapte, era reluarea emisiunii lui Adi, care a făcut, apropo de Condrea, de scenarii, de nu știu ce, cu diverse demențe pe care le făcea Diaconescu la OTV. Și îl cheamă pe... Cum îl cheamă? Sorin Ovidiu Bălan. Și dau ei acolo cu Ildico, care făcea, care drăgea, care nu știu ce, la care... Clar văzătoarea Ildico. Da. Asta o știți, sper. Nu. Aia cu prosoapele Hai să la plecăm. cap. Aia de să învățmăla cu prosoapele și după aia le ginea mai ceva ca Iliuță numerologie. Pe ăsta știți pe Iliuță numerologie? Nu.
Dumnezeule, ce incult sunt pe Băiatul cuvântul meu. Bă, dumneavoastră nu prea vă uitați la Trebuie să televizor, mă vă duc seama, acasă, adică pun nu... mâna pe carte. Nu Burta pe pe carte, carte. pe telecomandă. Bă, stai să revin totuși. Hai să încercăm să terminăm. terminăm. Să dau și eu decisiv. Mai cred că- selectez și eu Și ca prostul. Adi Ursu îi dansa cu Ildico, care făcea minuni prin televizor, care ghicea, care nu știu ce. La care Sorin Virba zice, dom'le, asta nu-i nimic. Ce într-o seară a venit Ildico sau nu știu care clarvăzătoare și lua telefoane în direct. Sună unul, alo, sunt de la Arad. Da, ce problemă? Mă doare spatele, mă dor șalele. Da? Stați așa să mă zice, unde e Arad? Ce încolo? Stă, pac, se concentrează, se nu știu ce, sună la după 2 ore înapoi. Dom'le, sunt tot eu de la Arad. Da. Mă dor șalele, nimic nu s-a întâmplat. La care unul din studio, ca să o scoată pe aia, zice, dom'le, stați puțin că mai avem un telefon. Și intră altul pe telefon. Bună seara, eu sunt de la Băicoi. A stat orientat spre Băicoi și a rămas nevastă mea gravidă lângă mine în 3 luni. Bun, bun. Doamne, țară tristă. Dar eu vreau să vă spun așa, ca să încheiem seara cu o pildă. Pe ce e 3:30? Nu încă, dar am văzut că vă grăbiți, adică nu știu, pare că aveți treabă sau... Trebuie să știu. Nu, dom'le, atunci să lansăm totuși discuția, să o ridicăm la un nivel Da. superior. Așa. Deci, Tolontan Nu mai pot. ne-a spus nouă, cetățenilor din România, că gimnastele au fost bătute ca să facă performanță. Așa ne-a spus Tolontan. Acum îi spun eu lui Tolontan că iată, pentru că fotbaliștii n-au fost bătuți când erau mici, da, ei iau bătaie acum când sunt mari. Strategia bătutul cu scândura, eu sugerez lui tata Puiu? Nu, bătutul cu scândura era la colega noastră de trust. Nu era la... Deci le încurci un pic... deci chilează. Tolontan nu era cu scândura. Deși, mă rog... Deci acum era femeia cu bătucul cum și... o cheamă pe aia cu prosoapele? Că să spuneți Ildico. Ildico. Să se Acum e la pușcărie. Și aia e la pușcărie? Și aia. Nu pot să cred. de Pe ce? bune? E la pușcărie? E la pușcărie. Dar de ce e la Prosoapele pușcărie? erau Tot curate? ghicea, tot ghicea și a zis, dacă nu-mi Și ai dai îndevenit banii, defectuos ghiceala sau care? dacă nu-mi dai banii, îți ghicezi nasol. Așa, Și și? practic e șantajat pe el. Și e la pușcărie. Da, înseamnă că înțelegem noi diferit noțiunea de șantaj. Deci cum îi spui unuia că te blestem dacă nu-mi știu dai... să spun, Nu există nu așa ceva. știu să Și la dau pușcărie, detalii. Ildico? Dar n-a prevăzut asta? Ea n-a prevăzut că Asta mă gândeam, adică, să zică, bă, într-o oră și tu n-ai văzut în ăla, cum se numea filmul ăla de știi ce zic? Matrix. Matrix ați văzut, sper. Sigur. L-ați văzut? Da. Ok, nu că... Cum se numește aia, ce e acum? Ăla zicea, într-o oră și 3 minute o să spargă ușa mascații, știi? Da, mă gândesc. Iliuță numerologie spunea, într-o oră și 3 minute o să spargă ușa 5 mascați, că de era numerologie. El știa și numărul cum exact. vorbea ăla era ceva... Nu l-ați văzut pe Iliuță numerologie, era Dumnezeu. Da, pe semăna cu suspiciunea rezonabilă, tot ce spunem acum și tot asta. Adică una face așa ceva de genul ăsta Da. și după aia o arestează că nu s-a petrecut chestia aia? Sau? Gen. Nu, Păi nu înseamnă să-ți îndeplinești defectuos Deci atribuțiile de serviciu. gândul, suspiciune, am o suspiciune, nu, pe aici umblă. Nu știu, trebuie să verificăm cazul, dar din câte mi-aduc eu așa aminte, aia a intrat la pușcărie, nu știu dacă a ieșit. Deci Iliuță numerologie, fiți atent, fază dumnezeiască. Ora 3 dimineața. Mă uitam, cred că era la Antena 1. Da. Nu? Așa. Care vorbea? Așa că Da, Dan și Diaconu. vorbea exact așa, da, gen Dan Diaconescu. Și sună cineva. Și bună dimineața. Zice el corect, căci la dracu, la 3 dimineața e dimineața. Bună dimineața. Când sunteți născut? Ăla zice, pe 3 martie 1900 whatever. Și zice, da, o să muriți. Ăla? Cum? Da, în chinuri. Domnul Iliuță, nu vă permit. La revedere. Următorul. Deci eu am văzut asta. Deci a fost... Și frățioare, cât de tare a fost. Am vrut să sun și eu, dar n-am prins fir. Deci, era nenorocire, da. Dar ăștia nu știu, cred că CNA-ul s-a enervat, că ce e asta, că e Iliuță numerologie, dar bine mă, bravo, v-ați uitat la știrile Pro TV Pe vreodată. ce post era asta? dracu, Pe ce post? Pe Antena Toate 1 era posturile, noaptea. gândiți-vă, era Iliuță numerologie. o firmă din asta Da. care Ezoterică, na, cum să nu zic. știu exact cum se întâmpla. Câte mi-au scăpat, dar sufăr deja pe cuvânt. Da, Dacă dormiți la 3 dar jumate, stai, se stai, întâmplă fii atent să că dormi. testez pe maestru, fii atent. Ia. De Torser ați auzit? Dezastru. Dacă n-ați auzit de Torser, poate... N-ați auzit de Torser? Și că îl pui la gât și îți ia cu mâna. Orice. Nu banii, Este un adică și mic, banii. ce e asta? Da, e un medalion așa, ceva gen, n-am cu nisip în el. Deci are nisip de pe jos, foarte tare. Fermecat. Nisip fermecat. Îl ia de pe jos, să fermă că se bagă în... Nu știi? Tu știi, uite, ăla știe. Nu știi?
În sfârșit. El știe cu torserul, e El target. nu știe să zică săracul de seama, nu vrea să riște, adică, știi, bă, tu știi sau nu? Așa, așa, așa. Știi, cam bancul cu milițianul cu bideu, da. Ai bideu, așa, așa, așa. Bun. Stimați telespectatori, Exact. vă mulțumim că ați fost alături de noi la această ședință tehnică. La această analiză tehnică post-meci. Eu am sperat până în ultima clipă, din cauza acestui cetățean care nu a avut încredere în faptul că Naționala României va reveni, numai din cauza lui. Doar pentru faptul că sunt un specialist. Doar pentru că ești un specialist, ca în filmul Specialistul cu Sylvester Stallone. Ăsta, l-ați văzut pe ăsta? Nu, da, replica mi se pare genial. Da. Aia este. Da. Care? Care replică? Aia cu încercuim. A, nu! Stați că e Rembo. Ăla e Rembo. Păi, Gata, le spune și telespectatorul ce a zis pe pauză. Rembo. Deci, eu îl întreb pe maestru Rembo tot felul de cine? lucruri. Eu știți pe aia acum și mai sus zice. Nu. Ok. Deci, în filmul Rembo Se 3, întoarce? Rembo 3 Gen, Așa. se duce Sylvester Stallone în Afganistan să-l salveze pe un colonel american Prins de ruși. Da. Îl țineau în Afganistan pe la beci. Nu era beciul domnesc, era beciul afganistanesc. Și se duce Rembo, reușește să-l scoată pe ăla din beci. Ăla era săracul după tortură, era după nasol. Deci de-abia mergea așa într-o aripă și mergea cum ataca Naționala României, știi, așa, cumva. Și Rembo, mă rog, plin de mâși, nu știu ce, cu maieu, cu astea, tăiat aia, trăsese, afiat, fază foarte tare. Ați văzut filmul? Nu. Deci, îl împușcă, îi trage unul cu o săgeată așa, el scoate săgeata așa și după aia taie un glonț cu cuțitul și pune așa pulbere, într-o parte și în alta și își dă foc. Și ca să-și cauterizeze rana. Laser, frate. Așa. În sfârșit, deci el ia Stallone plin de muși pe ăla, cu el încărcă așa, până Afganistan, cum ar veni. Și la linia orizontului venea, toată linia orizontului era plină. Tancuri, alea, mitraliere, soldați, mulți, știi, veneau spre ei. Și ei doi, știi? Și se uitau la ăia cum veneau spre ei. Și ăla îl întreabă colonelul salvat. Zice, și acum ce facem, John? Că îl chema John Rembo. Și acum ce facem, John? Și acum replica lui Rembo. Îi încercuim. Deci Dumnezeu pe pământ, îi încercuim. Asta e. Replica e genială. Da, este. Să vedeți Rembo, că e tare. Eu l-am văzut de vreo 14 ori. Pe an. Pe an. Da, la liceenii de câte ori ai văzut? Am trecut de pubertate, asta e partea proastă Da, la mine. Da, liceenii de câte ori ai pierde văzut? pubertam. Liceenii cu bănică. Pe cu cine? Bănică. Dar Cu el sârbu, încă- bă, da, cu dar el sârbu. încă mai joacă el încă mai joacă în liceenii? Nu știu, întreb, nu, că n-am mai urmărit ultimele serii. A mai apărut sau? Prietene, nu e important de câte ori am văzut eu filmul Liceenii. Crede-mă, important e de câte ori am văzut Turcescu filmul Liceenii. Aceasta este întrebarea corectă. Adică el clar a Cu rămas ce sentimente crezi că a urmărit? Cu ce sub sentimente? acoperire o perioadă. După care a lăsat rucsacul cu pietre și a zis: an de liceu cu efectiv la român. Îmi place mult la Antena 3 în direct pe cuvânt. Ești cu noi? Da, eu ascult, Nu te e- eu ascult pare că ce ești un zic pic- oamenii în căști, că, Mie și zice- că a nu mai zis zice Anghel nimeni. Ordănescu în conferința de presă că Albania nu mai e ce a fost pe vremuri. Adică pe ce că și-a luat bătaie. De regulă asta se spune în sens invers. Păi insensibil. Nu, poate el a vrut să zică că nu mai era ce era pe vremuri, în sensul că înainte era nasoală și că acum e bun. Da, dar nici mai România contează. nu mai e ce Nu era mai pe vremuri, contează, adică da. hai să o luăm așa, nici România nu mai e. Uite, vezi? O replică. Da. Tolontan nu i-ar fi venit asta, crede-mă, niciodată. Dar lasă-mă cu Tolontan, că nu Dar mai de cu ce te las cu Tolontan. Tolontan? Prietene, să te las eu cu Tolontan? M-am uitat și eu la Antena 3, numai cu Tolontan de dimineața până seara. Cum? Lasă-mă un pic cu Păi Tolontan. da, e pentru că face dezvăluiri. Păi, hai dracu, mă. Păi da, asta zic. Și atunci? Nu făceam în seara asta mai bine cu Hexifarm, adică, uite, vezi Nu. așa? Ce să facem cu Hexifarm, mă, prietene? Da, și așa jocul național a fost diluat. Da. Hai să 100 încheiem, de ori. Hai să Da. încheiem cu poezia poetului Gării de Nord, pe care s-o reciți tu. Iarăși eu? Păi tu, Păi de ce asta eu? e concluzia seriei. Pentru că eu am văzut filmul. O să vă întreb dacă ați văzut filmul Filantropic. Știi, la filmul Filantropic l-ați văzut? Da. Da. Deci, poezia poetului Gării de Nord, da? Care încununează perfect ceea ce s-a întâmplat în această seară. În odaia strâmtă Pe un pat diform, stau strivit în perne de un pumn enorm. enorm. Vă mulțumim mult. La revedere. Ne vedem la mondiale.